Bună, Teodora, cartea lui Iov, capitolul 12, 11. 11, nu? 11, da. 11, 11. Cuvântul lui Sofar. El se miră de îndrăzneala lui Iov, care nu poate pătrunde cu mintea atot știința lui Dumnezeu. Oh. Ce păcătoși pierd fără să aibă vreo nădejde. E foarte interesant că acesta este cel de-al treilea prieten, nu? Care apare de-i vorbește lui Iov. Deci Da. trei prieteni Da. care vin și nouă ne spun despre deznădejde și despre faptul că nimic nu vine din față fără ca noi să fie absolutizat ceva. Da, și deznădejde nu există, că dacă ce să scotocești că n-ai la cine să scotocești, că nu știi nimic. Da. Nu știm și nu putem nimic. Da. Atunci, Țofar din Naama luă cuvântul și grăi. Oare acest noi ani de vorbe să rămână fără de răspuns și guralivul să aibă dreptate? Palavrele tale astupavor gura oamenilor și îți vei râde de ei fără ca nimeni să te înfrunte? Căci tu zici, curată este învățătura mea și curat sunt eu în ochii tăi. O... Așa facem cu toții. Palavre. Eu am dreptate, curată învățătura mea. Eu am dreptate, adică ego-ul. Da. Palavre fără rost. Da. Dar unde dă Dumnezeu ca el să vorbească și să-și deschiză buzele cu tine și să-ți destăinuiască tainele înțelepciunii, care sunt ca și minuni la înțeles, atunci ai ști că Dumnezeu îți cere socoteală de greșeala ta. Observă, este un joc aici între eu și divin. Da. Deci, în dualitate pare un eu care este neputincios, în non-dualitate e Dumnezeu care este neputincios. Da. Păi până aici toată cartea lui Iov e așa. Da, și în viața Adică, păi noastră este. personajele astea sunt fictive care apar, nu e... Da. Mult ne ajută non-dualitatea să ieșim din acuzație și din tristețe, din nemulțumire. Îndoială. Toate Da. sunt în van, sunt fără rost. Sunt ale unui eu care nu există. Deci așa s-a rezolvat toate problemele noastre de depresie, de tristețe, toate se rezolvă înțelegând că e depresia unui eu care nu există. Deci depresia nu există. Tristețea nu există, nemulțumirea nu există. Că tu ești veșnic mulțumit. Tu ca ființă divină nu ești afectat de nimic. Nu ai tristețe, nu ai îndoială, nu ai nimic din toate acestea pe care le are. Deci ce să vindeci? Trebuie să te vindeci de ego. Vindecarea de ego este cu munca. Vindecare de Munca. egoism. Da, munca, exact ca la linia maritimă, Onedin. A fost un film pe timpul lui Ceaușescu și echipajul unui vas tot timpul se răzvrătea. Și vine sub capitanul la capitan, la proprietarul vasului și îi spune echipajul vrea să facă răscoală. Și capitanul zice, păi am mai făcut anul trecut răscoală. Și zice, păi da, și iară sunt supărat și nemulțumit. Bine, atunci pune-i la muncă să spele vasul. Păi l-am mai spălat odată, e săptămâna trecută. Nimic să mai spele odată. Să le treacă Să le treacă, da. de nemulțumire. Da, deci când apar nemulțumire, tristețile, depresiile, că peste tot sunt, mami, ce grozave videouri, nu? Tot timpul, oamenii ăștia care sunt psihologi, doctor, profesor, universitar, vai, cum se rezolvă depresia și așa de complicate sunt lucrurile, când de fapt e o problemă de ego, că e prea mult bine acolo, ea a fost prea mult bine și trebuie să învețe să mai piardă din binele ăsta. E un eu prea, prea puternic, e singura explicație. Toate necazurile, suferințele, bolile, tot ce suferă egoul nostru sunt ale lui, nu sunt ale noastre, noi nu avem nicio problemă cu ele și singura soluție este să te îndepărtezi de ego acesta, să-l restrângi cât se poate de mult. Și a fi robotul tuturor e o soluție ideală. Acum, uite că, să știți, am și un exemplu. Înainte să intrăm în emisiune, m-a sunat o prietenă.
plângând așa cu relația ei că nu merge foarte bine. Și am zis, uite, zic, tu în ultima vreme ai avut și foarte multe încercări. I-au venit foarte multe lucruri din față. Deci deja, nu știu, de vreun an de zile, cred că de când o cunosc eu, are foarte multe lucruri. Ba e bolnavă, ba pierde foarte mulți bani, ba... Sunt foarte multe lucruri de genul acesta. Și am zis, ai mai donat din lucrurile care erau în plus? Că sunt foarte multe. Zice, vai, zice, n-am reușit, n-am timp de nimic. Zic, hai, zic, pune mâna și donează. Dă-le, că zic că acolo Dumnezeu îți tot spune că trebuie să te restrângi. Vezi că e materia. E materia care te apasă și tot vin din față niște lucruri. Dă-le voluntar, dă-le voluntar. Cu dragoste și că oricum n-ai ce face cu ele. Că sunt în plus, nu le folosești. Da. Tocmai ce a spus de restrângere și cum vin necazurile din față. Da. Până și un popor întreg este ținut în robie, tocmai din faptul acesta că nu este restrâns. Și soluția pe care a dat-o Ester a fost divină. 3 zile cu apă. Pentru ea. Deci au postit toți pentru ea. Și atunci Pentru ea a poporul avut să nu-i trecere. omoare, dar Da. ea a fost înțeleaptă. Da. Era și supusă împăratului, nu? Că așa Da, spune. da, da. Era supusă împăratului și a primit ca dar înțelepciunea femeii supuse. Exact. Atunci s-a dus și a rugat, țineți cu toții post cu apă, voi ține și eu. Pentru mine. Și apoi o să mă duc la împărat să cer. Da. Și a salvat poporul. Da. Da, e ceva oricum ce dumneavoastră ne spuneți de multă vreme despre postul cu apă de cel puțin 3 zile. Dar a fost și cumva demonstrat ce se întâmplă la un post cu apă de 3 zile. Bineînțeles că nu trebuie să facem scopuri din anumite lucruri, dar e frumos să se și vadă rezultatul. Să, nu știu, poate e așa un ceva mai mult acolo. În spate. Da. Am rămas la versetul 8. Este înălțimea cerului. Ce vei face tu? Este mai adâncă decât împărăția morții. Cum vei pricepe-o tu? Deci înălțimea cerului. Este ce vei face tu? Adică eu ăsta al tău. Firul ăsta de praf, ce să fac în fața sufletului? Pentru că la asta se referă, este înălțimea cerului. Deci înălțimea cerului se referă la atotputernicia și atotcuprinzenia sufletului care este Dumnezeu. Este mai adâncă decât împărăția morții. Mai adâncă decât împărăția morții. Ce profunzime! Deci ce comparație aici! Cum vei pricepe-o tu? Adică eu ăsta n-are ce să priceapă, degeaba tot caută. Și încearcă să-l descopere pe Dumnezeu, să demonstreze, să... Nu, nu poate cuprinde. Dar nici nu vrea să Sufletul, cuprindă, el vrea să sufere. da. Da. Mai lungă decât pământul este măsura ei și mai lată decât marea. Da, deci încearcă aici cumva să dea o... un pic de cuprindere a ce înseamnă suflet și ce înseamnă Dumnezeu. Deci dacă pornește și pune la închisoare și deschide judecată, cine îl va întoarce înapoi? Căci el cunoaște pe înșelător și vede nelegiuirea fără să-și încordeze luarea aminte. Deci tocmai ne-a spus că Dumnezeu e omniprezent și vede tot. El nu trebuie să-și amintească ceva din trecut, că El este pe linia temporală în oricare moment. Pentru El e doar un prezent continuu. Și că ne vede din interior, că El cunoaște pe înșelător și vede nelegiuirea. El nu are nevoie de nimic, El ne vede din interior, că e în interiorul nostru. Dar poate omul nătărău să prindă minte sau puiul de măgar sălbatic să se nască om? Adică nu poți forța lucrurile, natura lucrurilor.
Nu. Nu pot schimba. Ci tu, dacă îndrepți inima ta spre Dumnezeu și întinzi mâinile tale către El, dacă nelegiuirea din mâna ta o îndepărtezi și nu lași să locuiască în corturile tale nedreptatea, atunci vei ridica neprihănită fața ta, vei fi stăpân pe tine și fără frică. Atunci, uita vei chinul tău și îți vei aminti de el ca de niște ape ce s-au scurs. A, Tao Te Ching. E foarte interesant că așa și este. Atunci când ne văicărim din ego, îl uităm, îl părăsim, pentru că îl punem pe eu, pe primul plan. Da. Deci, în momentul în care ne decidem să nu ne mai văicărim, el intră pe primul loc și așa și este. Și atunci îți vei aminti de el ca niște ape ce s-au scurs. Și mai luminoasă fi va viața decât amiaza, iar de va fi și de va mai fi și întuneric, va fi ca în faptul zorilor. Și vei fi plin de nădejde, căci nădejdea e la mijloc, și vei căuta în jurul tău și vei dormi fără grijă. Păi e clar, da, și vei fi plin de nădejde, deci credință vine doar în momentul în care te lași pe tine. Îți vei aminti de el ca niște ape ce s-au scurs, adică lăsare de sine. Când te lași pe tine, îți vei aminti de el. Da, îți vei aminti de el și vei fi plin de nădejde, adică vei avea credință. Când faci lăsare de sine, ai credință. Sigur. O definiție excepțională a credinței. Da. Uite, dacă propozițiile nu sunt cercetate, nu înțelegem. Da. Te vei culca și nimeni nu-ți va insufla nicio teamă și mulți vor măguli fața ta. Dimpotrivă, ochii nelegiuiților se sting și orice loc de scăpare a pierit pentru ei, iar nădejdea lor mai este să-și dea Duhul. Cum spunea? Capitolul 12. Răspunsul lui Iov. El, cel drept, a ajuns batjocora lor. Atotputernicia lui Dumnezeu o cunoaște întreaga făptură. În mâna lui stă totul. El e înțelepciunea. Uite, dacă stă totul, atunci de ce la Iisus zice că oamenii sunt netrebnici? Adică vorbește despre soarele de iubire că este netrebnic și că este rău. Nu se poate să spunem asta. Nimeni nu-și poate permite să spună asta. E o blasfemie. De nepurci. Da. Mai spune și aia, nu? Da. Fii de nepurci. Atunci Iov a răspuns și le-a zis: cu adevărat voi sunteți singuri înțelepți și cu voi va muri și înțelepciunea. Dar și eu am pricepere ca voi, nu sunt mai prejos decât voi și cine nu cunoaște aceste lucruri? Nu sunt mai prejos decât voi. Totul este egal. Exact. Păi, uite, te Egalitate gândește, între toți. dacă este soarele de iubire în fiecare, Sfântul este egal cu bețivul. Sfântul este egal cu necredinciosul, cu păcătosul. Da. E același soare de iubire în fiecare. N-am ce să comentez. Este Dumnezeu care ia cât un rol. Da? Și joacă cât un rol în fiecare și pune o mască pe față. Nu pot să critic masca. Da. N-am ce să critic. Deci totul egal. Și n-am ce să vindec. Și n-am ce miracol să fac. Cui să fac un miracol? Măștii. Măștii să-i fac un miracol, nu e o nebunie. Joacă el un rol anume și zic că tu, Doamne, trebuie să te vindec pe tine. Păi stai puțin. Eu dacă îmi dau haina asta jos, sunt soarele întreg de iubire. Ce să vindeci la mine? Vindeci la haină ceva? La haină, la rolul acesta pe care l-am luat, n-ai ce să vindeci la el. Deci este o înșelare, pentru că oamenii nu stau să cerceteze, nu stau să gândească. Da? Și și-au bătut joc de ei. Așa este.
Batjocoră pentru aproapele am ajuns, eu care mă rugam lui Dumnezeu și el îmi răspundea, batjocoră cel drept, cel fără vină. Da, se simte încă mândria aceasta care... Păi ea l-a lovit de nu s-a putut și se tot vaită. Nu, n-a terminat de vaitat. Că nu. Are ceva de spus mereu la fiecare prieten de-a lui, deși ei vin în ajutor. A Oare fost uimit. cum am putea oare să ne gândim la acești prieteni care vin în ajutor? Ca la conștiința noastră care ne vorbește și ne Da, da, spune? da, sunt aspecte ale gândurilor noastre, că noi, fiecare din noi avem diferite argumente. Argumentele acelea vin un grup de argumente acum, după aceea vine mâine un alt grup de argumente, poate diferit de cel de astăzi, da? Da. Și acestea sunt acești prieteni ai lui. Grupuri de argumente. Da. Că la prima dată omul se vaită, după aceea se încurajează, nu? După aceea iarăși amintește și iar cade, știi? Așa, Da. așa privesc lucrurile. Da. Deci. E o oscilare. Da, oscilează. Dispreț, La nenorociri. 11, la 11 a fost o odă adusă divinității. Uite ce măreț este. Și cum poți să spui tu că el a făcut unul cu rău? El a făcut ce a trebuit să facă. Că tu... Deci el dă și la neprihănit și la cel care este vinovat. Aceeași pedeapsă, spune undeva mai sus. Da, am Nu? citit. Îi pedepsește și pe unul și pe altul. Da. Da. Dispreț nenorocirii. Așa gândește cel ce se simte bine. Un brânci celor ce se clatină pe picioare. Stau în tihnă corturile prădalnicilor. N-au habar cei ce întărâtă pe cel atotputernic și cei al căror Dumnezeu stă în pumnii lor. Dar știi de ce îl pedepsește pe neprihănit? Pentru că zice că e neprihănit. Și în fața lui Dumnezeu nu poți să fii absolut de neprihănit, știi? Când zici că ești neprihănit, zici cu un ego, știi? Da, trebuie să Sufletul spunem că este... suntem și neprihăniți și Da, nu împarte nimic, el e indiferent. La calități, el nu are calități. Stă așa uimit, e ca un copil din ăla prost. Înțelege. Nu prea înțelege etichetele. Da. Spun asta că așa am fost eu. Nu, n-am înțeles. Cu greu am înțeles. Da. 7. Dar întreabă-te, rog, dobitoacele și te vor învăța și păsările cerului și îți vor spune cum este. Sau jivinele pământului și te vor dăscăli. Sau peștii mării și îți vor istorisi cu deamănuntul. Cine nu știe dintre ele toate că mâna lui Dumnezeu a făcut acestea și că în mâna lui stă suflarea tot ce viază și duhul a tot trupul omenesc. Deci pătrunde totul. Firește, urechea deosebește vorbele și cerul gurii gustă de mâncare. Înțelepciunea e partea căruntețelor și cu lungimea vieții vine chibzuința. La Dumnezeu e înțelepciunea și puterea. A Lui este sfatul și agerimea. Vezi, ceea ce el răstoarnă nu se mai face la loc. Când pune pe unul sub zăvor, nimeni nu-i mai deschide. L-a polarizat pe Dumnezeu. Aici. Ceea ce el răstoarnă nu se mai face la loc. Cum nu, dacă totul e făcut de el, el pătrunde totul. El răstoarnă și le pune la loc de câte ori vrea. Numai de câte ori o Da, poți dar vreau să apocalipsa. zic că dacă el nu vrea, nu se pune nimic la loc. Bine, da. Când pune pe unul sub zăvor, nimeni nu mai deschide. Că vrea el. Și întotdeauna se face voia lui și niciodată voia noastră. Da. Clar. În lucrurile cele mai mici.
adică în toate lucrurile. Da. Dacă pune apelul stăvilar, ele dau de uscat. Dacă le dă drumul, ele cotropesc pământul. A lui e toată puterea și priceperea. În mâna lui este și cel rătăcit și cel rătăcit și cel ce l-a făcut să se rătăcească. Amândoi. Păi atunci cu cine ne batem noi? Iarăși, 16, notează. Da. Cartea lui Iov, 16. Adică este 12 cu Eu 16. 12, da. 12 cu 16. A lui e toată puterea și priceperea, în mâna lui este și cel rătăcit și cel ce l-a făcut să se rătăcească. Păi se bat degeaba. Se bat din credința că sunt separați și că este un eu care poate să rezolve ceva. Și atâta trebuie să pierdem noi, euul acesta. Și toate lucrurile din lumea aceasta se rezolvă de la sine, fără noi. Că nu e nevoie de noi niciodată în nimic. Atâta trebuie să facem, să ne retragem. Să lăsăm pe el, că el rezolvă pe toate. Deci toate situațiile de viață, oricât de complicate sunt, se rezolvă numai prin lăsarea lor în pace. Și atât. Îți vezi de treaba ta. Noi Da. căutăm o cauză a lucrurilor în afară și în afară nu este nicio cauză a lucrurilor. În oameni nu poate fi o cauză a lucrurilor. Toată istoria, toată filozofia, toată nebunia asta, milioane și milioane de cărți explică cauze ale lucrurilor puse în afară. Nu e valabil nimica. Că peste ele este cauza tuturor cauzelor, care este Dumnezeu. Principiul fundamental, ordonator al lumii. Am Totul se face ascultat. la ordinul lui și nu că oamenii vor, că oamenii sunt răi, că sunt nenorociți și mai departe. Rătăciți. Nu e adevărat. Am ascultat astăzi, în timp ce mă întorceam și mă duceam la muncă, un binar la una, cred că din tabăra din București era. Și ați vorbit acolo despre, se vorbea despre război și tot încerca doamna respectivă să pună întrebarea. Și tot timpul îi spuneați, te uiți la efectul la cauză, te uiți la efectul la cauză. Și apoi a mai fost întrebarea și cu sine sinuciderea. Că de ce se, de cum adică Dumnezeu se sinucide? Sau ceva de genul ăsta a fost. Și chiar în capul meu mă gândeam, zic, păi, dacă se absolutizează viața, îi forțăm pe alții să se sinucidă sau dacă luăm îndreptarul ăla de spovedanie și facem din alea reguli, forțăm cealaltă parte să echilibreze. Și până la urmă așa au decurs discuția, că așa ați și spus că e absolutizarea vieții acolo. Deci ne uităm, dacă încetăm să ne mai uităm pe efecte și să ne uităm la cauze, descoperim care sunt cauzele tuturor acestor lucruri pe care ego-ul nostru le etichetează ca fiind rele. Ele nu sunt rele, sunt foarte bune. E bine să nu fie să război, dar e cel mai bine că e război, nu? Așa trebuie funcționat, probabil. Sunt lucruri care trebuie aduse în zero. Și se întâmplă chiar dacă vrem, chiar dacă nu vrem. Tot același lucru face Divinul. Foarte interesantă conversație de acolo. Mi-a plăcut. El face pe mari sfetnici să umble desculți și judecătorilor le ia mințile. Din nou. El rupe lanțurile împăraților și tot el pune funie în prejurul coapselor lor. El duce pe preoți în picioarele goale și răstoarnă pe cei neclintiți. Cum zice că le ia mințile la judecători. Deci când noi facem ceva, nu facem noi, el face. Deci nu ai niciodată nu poți să spui că eu fac sau că el face, celălalt face ceva, nu. Este numai divinul în toate. Că e Da. neplăcut, că e rău, că nu știu ce contează, este el acolo. El amețește pe cei meșteri la cuvânt și la isteț și ia istețimea celor bătrâni.
El varsă o cară peste boieri și desnoadă încingătoarea săbiei celor puternici. El vădește din întuneric tainice adâncuri, el aduce la lumină umbra umbrelor. El aduce la lumină umbra umbrelor. E viața lui. Tot ce Da. trăim noi e viața lui. Tot ce observăm, tot ce gândim, e viața lui. Nu se poate analiza nimic. El dă spolire neamurilor și apoi le nimicește. Le face să se întindă și apoi le spulberă. El ia mintea mai marilor popoarelor pământului și lasă să rătăcească în pustiu fără cărări. Ei dibuiesc în întuneric și n-au lumină, dau încolo și încoace ca un om beat. Genial este partea asta. Da, Genial. dar tot mă gândesc că el a pornit, deci i-a răspuns prietenului lui. Totuși, ego-ul știe lucrurile astea. Tot ce a zis aici. Da, dar vezi ce este? Zice că în momentul în care tu crezi că ai câștigat, ai pierdut. Când crezi că ești tare, ești slab. Când crezi că vei învinge, vei fi învins. Adică totul e în mâna lui. Niciodată puterile lumii să nu fie sigure că vor învinge vreodată ceva. Întotdeauna se face numai voia lui. Și Da. deodată, brusc, se trezesc că au pierdut. Când cred că au câștigat, se trezesc că au pierdut. Peste noapte. Deodată, brusc. Deci nu avem nicio putere. Că vai, că o să facem inteligență artificială, gene, super oameni, transumani și mai departe. Serios? N-ai nicio siguranță, nimic. Revenim la ia-ți pământul tău. Ia-ți pământul tău, fă din cu pământul tău. Păi da, adică inclusiv inteligența artificială tot de el e creată. E... Sigur. Oricum, întregul nostru, Matrix-ul, este, folosește același principiu ca ceea ce se întâmplă în spatele la cum funcționează calculatoarele în 0 și 1, 0 și 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Așa e și Matrix-ul. Și întregul univers material e scris în 0101010101. Adică, practic, ca să vorbesc așa în dual, omul doar a copiat ceva deja creat. A descoperit ceva deja creat cumva și a copiat în inteligența artificială. Dar Dumnezeu a știut foarte bine ce se va întâmpla și asta și-a dorit. S-a dorit probabil să creeze foarte multe oglinzi și lumi paralele la ceea ce este non-dualitatea. Pentru că deși viața noastră este un vis, noi deja visăm. Nu? Deci aveam deja încă o oglindă acolo a vieții ăsteia, în vis. În visul nostru. Și mai este această inteligență artificială care la fel face, mai sunt multe lucruri care imită, practic, non-dualitatea. Este un articol apărut în Active News, nașul inteligenței artificiale, Geoffrey Hinton, presește Google și avertizează asupra pericolelor din spatele tehnologiei care emite inteligența umană. Va ajunge pe mâinile cui nu trebuie. Am văzut filmulețul ăsta și ți-l recomand să-ți dau și ție link-ul. Să vezi, este creatorul lui Chat GPT. Da? Robotul acela de chat. Și a spus așa, mă consolez cu scuza obișnuită, dacă nu aș fi făcut-o eu, altcineva ar fi făcut-o, dar nu e o scuză. Da, este greu de văzut cum poți împiedica actorii răi să o folosească pentru lucrurile rele. Dar ce este interesant este că exact ceea ce au ascuns începând cu Noul Testament, pentru că Noul Testament s-a ascuns cum se face și identificarea a fost făcută cu corpul, cu un om mai presus decât alții, nu a fost făcută cu comportamentul. El ca să poată să
să proiecteze inteligența artificială, a făcut sintaxa, a atașat, a, cum să zic, a identificat-o cu comportamentul. Deci este o sintaxă care urmărește comportamentul. Deci exact ce nu s-a făcut în Noul Testament, au fost obligați să facă acum, ceea ce au ascuns. Identificarea trebuie făcută cu comportamentul, acolo este divinul. Cu comportamentul. Da. Dumnezeu e supunerea. Da. Și nu ne convine. Noi am creat o lume care este ușoară și este plăcută și lipsită de responsabilitate. Da? Și în lumea aceasta putem să ne facem de cap, uite, nu ne ceartă nimeni, simulăm că suntem credincioși, ne întoarcem acasă și luptăm pentru averile noastre, îi păcălim pe Dumnezeu, l-am scos din lumea aceasta, nu mai există Dumnezeu, am și decretat că Dumnezeu a murit și există doar știința și tehnica. Și credem că legile iubirii nu acționează, acționează implacabil în spate, în fundal. Da. Ne nu ne vedem. Așa este. Credem că e o glumă. Așa este, da. Ascundem că există iad, ascundem că există iad și păi, iadul gândurilor noastre, că noi l-am creat. Dar ascundem că există o realitate de genul acesta, da? Și la sfârșitul vieții suntem uimiți. Vai de mine, unde am ajuns? Nu știm unde am ajuns, nu ne vine să credem. E prima pe stânga, să știe toată lumea. Iadul este prima, iadul Ilie Cioară este prima pe stânga. Cum te duci așa spre fluiul de gânduri, prima pe stânga este iadul. Ca să fie fericiți toți. Care se cred mari și tari și puternici în lumea aceasta. Sunt zero, acolo sunt jos. Sub pământ ajung. În chinuri. Cu cât strălucirea este mai mare aici, cu atât coborârea va fi mai mare dincolo. Cu cât au mai mult aici, cu atât mai jos coboară dincolo. Pentru că n-au înțeles de ce au venit aici pe pământ și că avem Dumnezeul acesta care, uite și ce frumos zice aici în cartea lui Iov, ce măreție are. Deci, zice, el rupe lanțurile împăraților. Nu, hai să mergem la judecători. A lui este toată puterea și priceperea. În mâna lui este și cel rătăcit și cel ce l-a făcut să se rătăcească. El face pe mari sfetnici să umble desculți și pe judecătorilor le ia mințile. El rupe lanțurile împăraților și tot el pune funie împrejurul coapselor lor. Deci noi credem că suntem, uite că avem toată puterea și cu puterea pe care o avem, ne putem ține lucrurile în control și în fru, aiurea. Serios, nu poți să pui nimica sub controlul tău. El duce pe preoți în picioare goale și răstoarnă pe cei neclintiți. Deci totul dă peste cap. Întotdeauna face ceva el. El amețește, când credem că noi am reușit, de fapt n-am reușit. El amețește pe cei meșteri la cuvânt și ia istețimea celor bătrâni. El vasă o cară peste boieri și dezmoată încingătoarea sabiei celor puternici. El vădește din întuneric tainicele adâncuri. El aduce la lumină umbra umbrelor, el dă sporire neamurilor și apoi le nimicește. Le face să se întindă și apoi le spulberă. El ia mintea mai marilor popoarelor pământului și lasă să rătăcească în pustiu fără cărări. Ei dibuiesc în întuneric și n-au lumină. Dau încolo și încoace ca un om beat. Nu reușești nimic. Întotdeauna unde este un neu va fi distrugere. Foarte simplu. Când Bogdan și-a făcut idei, că a întâlnit o fată frumoasă în tren și și-a făcut visuri, s-a distrus visul. Cine l-a pus? Cine l-a pus să-și facă visuri? Și zicea Bogdan, și știam asta și am fost păcălit. Și pune întrebarea, de ce tocmai mie care știam acest lucru, de ce tocmai eu pățesc așa ceva? Că le știu, dar le uit. Pentru că acolo vin ca un ajutor, Dumnezeu tot ca ajutor vine tot prin ego ca să ne închidă programele respective și le facem mai rapid, mai ales că și știm învățătura. Da, dar se duce spre strălucirea lumii și acolo este, e pierdere, suferință. Da, e o cale și aceasta, nu? Și asta e Da, exact dar va la fel. pierde întotdeauna. E foarte bine și prin
nevrând lumea, tot pierdem, adică nu e. Era pierdut în toate experiențele lui. Îmi dai seama. Era pierdut întotdeauna. Întotdeauna am pierdut. Că se plângea astăzi. De ce pierd eu întotdeauna? Ce are cu mine? Păi n-are cu tine. Tu ești entuziasmat și atras de strălucirea lumii. Și bineînțeles că acolo vei trebui să pierzi. Că te duci pe strălucire cu un eu. Da, dar e perfect, este în experiența lui și asta trebuie să experimenteze ca să înțeleagă anumite aspecte. Vedeți, știți, mi-am mai dat seama de ceva. În întâmplarea din weekend, mi-am dat seama că cu adevărat ambele căi duc la același punct. Deci cu simțită, trăită. În acest moment, în școala Emilie, și celelalte au fost trăite, care le-am făcut absolutizările, dar erau cumva din trecut, nu? Normal că ego-ul meu, practic, se ducea în spate cu respectiva amintire, dar acum am trăit-o, deci am trăit-o fizic în timpul prezent. Mi-am dat seama că, într-adevăr, în același punct duc. Deci nu e cale de întoarcere. Pedepsește și nelegiuitul și dreptul, nu? Cum zice. N-are. Efectiv, e perfect așa. Dacă el asta trebuie să experimenteze, asta o să experimenteze până când o să fie suficientă durerea, cred, nu știu. Și nu o să mai lase. Deși rolul acolo la ego este, cum noi ziceam și el, nu? Este un învățător, e un judecător. Scoate la iveală acolo programele de pe neam, din alte vieți, din viața aceasta. Le scoate la suprafață și e foarte bine, că altfel el are acum șansa să le lucreze. Să vadă. Oare de unde vin, unde sunt în interiorul meu, cum pot uni opusele aici? Cu cheile din școala Evirii. Nu-i problemă. Totul e perfect. Da. Capitolul 13, da. Iov cunoaște și atotputernicia și înțelepciunea lui Dumnezeu, dar vrea să stea de vorbă cu cel atotputernic, căci toate vorbele lor spuse spre apărarea lui Dumnezeu n-au nicio tărie. El știe că dreptatea e cu el, dar se roagă să-i dea răgaz și să-i îndepărteze chinurile și să-i arate care sunt păcatele lui. Da. Chiar că cu toții suntem Iov, așa. Când e cum e, când îi spunem, Doamne, Tu să-mi arăți mie, mie ăsta, la firul ăsta de praf, ce am făcut și unde am greșit. Da. Da, toate acestea le-a văzut ochiul meu, le-a auzit urechea mea și le-a luat aminte. Ce știți voi, știu și eu și nu mă țin mai prejos decât voi. Însă eu vreau să stau de vorbă cu cel atotputernic. Să mă răfuiesc cu Dumnezeu este dorința mea. Până una alta voi sunteți meșteri mincinoși, doctori amăgitori, toți cu toții. O, de v-ar da Dumnezeu să tăceți ca pământul. Aceasta ar fi înțelepciune din partea voastră. Ascultați, vă rog, apărarea mea și luați aminte la dezvinovățirile gurii mele. Oare lui Dumnezeu îi veți înșira hehlivănii și îl veți îmbrobodi cu minciuni? Îl veți părtini oare pe Dumnezeu și veți fi apărătorul lui? Bine va fi de voi când vă va lua la cercetare? Sau putea veți să-l păcăliți cum păcălești un om? E foarte revoltat aici. I-a acuzat și pe ei, nu? Vă va pedepsi cu strășnicie dacă îl veți părtini în taină. Și tocmai s-a dus de la dualitate la non-dualitate, direct.
Vă va pedepsi cu strășnicie dacă îl veți părtini în taină. Adică dacă în interiorul nostru vom împărți și vom absolutiza ceva. Da. Oare măreția lui nu vă va împietri și spaima lui nu va cădea peste voi? Sentințele voastre au tăria cenușii. Șanțurile voastre de apărare sunt de lut gol. Atunci tăceți în fața mea și eu voi cuvânta, chiar de va fi să vină peste mine arșița mâniei. Să mă ridic deci cu dinții, eu pe mine însumi și viața să-mi o port în podul palmei. Poftim, îmi ia viața. Nu mai nădăjduiesc, însă purtarea mea eu țin la arătare. Ci și asta îmi va fi spre ajutor, căci nu se poate nelegiuit care să se înfățișeze înaintea lui. Dați ascultare vorbirii mele și ce vă spun să vă intre în urechi. Vedeți, vă rog, sunt gata de judecată. Știu bine că dreptatea e cu mine. Dar cine este cel ce duce judecată cu mine? Căci acum îmi pierde glasul și pierd și eu cu totul. Numai două lucruri să nu mi le faci. Atunci nu o va înghiți pământul în fața ta. Depărtează de la mine palma ta și nu mă mai îngrozi cu groaza ta. Apoi cheamă-mă și eu îți voi răspunde sau vorbi voi eu și tu îmi vei da răspuns. Deci, câte sunt nelegiuirile și greșalele mele? Arată-mi păcatele și abaterile mele. De ce ascunzi fața ta? De ce mă socotești dușmanul tău? Vrei să îngrozești frunza pe care o bate vântul? Vrei să prigonești un pai uscat? De-mi tai un răboj atâtea amărăciuni și mă faci să ispășesc greșelile tinereții? De-mi pui picioarele în butuc și îmi păzești toate cărările și cercetezi urmele pașilor mei? Mie, unuia care se prăpădește ca un burduf și îl mănâncă molile ca pe un veșmânt. Da, e clar că da. Revoltat. E foarte revoltat aici și e clar că el cere anumite lucruri, dar fiind separat de Dumnezeu, pentru că cere dintr-un eu. E revoltat cu un eu. Da. La început zice, vai ce mare și măreț ești Dumnezeu și le dai pe toate peste cap și drept este ce faci. Și după care zice, da, ce ai cu mine? De ce mai ales pe mine? Ce a avut cu mine? Deci acceptă și nu acceptă. Ne oprim aici și continuăm mâine. Da, bine. Da. Am rămas la 14. Mulțumim frumos. Mulțumesc și eu. Pa, pa. Frumoasă.